Ai idee câți clienți ai pierdut azi, fără măcar să știi? De câte ori ai intrat pe un site sau ai vrut să cumperi ceva, dar ai ezitat? Ai avut o îndoială, nu? Așa facem cu toții, să știi. Și ce am făcut după? Am căutat recenzii. Știi de ce? Pentru că 80% dintre oameni nu vor cumpăra absolut nimic fără să vadă ce spun ceilalți. Asta e realitatea. Și dacă afacerea ta nu are recenzii, ei bine să știi că pierzi clienți. Hai să discutăm de ce recenziile sunt atât de puternice și de ce noi toți ne bazăm pe ele. Numele meu este Bogdan Înțeleasa și vreau să spun ceva foarte important. Ceva atât de simplu ca un review poate să decidă succesul sau eșecul tău. Recenziile sunt cheia încrederii. Gândește-te, când cumperi online, nu poți să vezi produsul, nu poți să-l atingi și nu poți să-l testezi. Tot ce ai sunt niște poze frumoase, o descriere care sună absolut perfect. Dar oare chiar așa? Aici intră recenziile. Ele cumva sunt vocea reală a oamenilor care au cumpărat înaintea ta. Și tocmai asta ne oferă siguranță. Când citim că alții au fost mulțumiți, simțim că suntem pe drumul cel bun. Recenziile sunt ca un prieten care îți spune: hei, am fost acolo, am încercat și chiar funcționează. Dar dacă nu există recenzii, ce simți atunci? Îndoială? Fără recenzii, afacerea ta e un pic cam invizibilă. E ca și cum nici măcar nu ar exista. Și apoi mai e ceva extrem de puternic. Dovada socială. Oamenii tind să creadă ceea ce fac și alții. Dacă vedem zeci, sute de oameni care au cumpărat un produs și l-au apreciat, suntem mai tentați să facem același lucru. Dovadă este ciocolata Dubai. E o reacție naturală. Ne uităm în jur și vrem să ne asigurăm că nu facem o greșeală. Dacă toți ceilalți sunt mulțumiți, probabil că și eu voi fi, nu? Aceasta este puterea recenziilor. Ele îți oferă acel sentiment că ești în siguranță, că nu vei avea regrete în alegerea făcută. Și asta nu se aplică doar produselor. Recenziile contează și la restaurante, hoteluri, servicii medicale, oriunde. Fără ele, să știți că oamenii cam ezită. Un alt lucru crucial pe care recenziile îl fac pentru noi e că ne ajută să avem așteptări realiste. Toți am citit descrieri de produse care sună prea bine ca să fie adevărate, dar recenziile ne spun adevărul. Da. Atunci când vedem păreri reale de la alți oameni, știm exact la ce să ne așteptăm. Știm ce funcționează și ce nu funcționează. E cumva ca o busolă care ne ghitează să facem alegeri bune sau mai puțin bune. Fără recenzii, totul este un risc. Iar oamenii în ziua de azi nu mai vor să-și asume riscuri. Și asta mă duce la un punct foarte important. Recenziile construiesc încredere. Pentru tine, ca antreprenor, recenziile nu sunt doar un simplu feedback. Ele sunt cartea ta de vizită. Oferă cumva dovada că produsele sau serviciile tale chiar își merită bani. De fiecare dată când un client mulțumit lasă o recenzie, ție îți construiește reputație. Te face vizibil și îți crește credibilitatea. Așa că, dacă ai afacerea ta, nu ignora puterea recenziilor. Încurajează-ți clienții să împărtășească experiențele lor. Așadar, hai să recapitulăm. De ce toată lumea caută recenzii? Pentru încredere, siguranță, dovadă socială și pentru a avea așteptări realiste. Fără ele, oamenii se simt nesiguri. Dar cu ele, deciziile vin clare, simple și fără regrete. Acum, dacă vrei să afli cum poți să-ți crești numărul de recenzii și cum să atragi mai mulți clienți, te invit să vizitezi site-ul nostru www.nibora3d.com și să comanzi figurinele personalizate care cer recenzii pentru tine. Începe să transformi fiecare mulțumit într-un ambasador al afacerii tale. Nu uita, recenziile fac diferența. Așa că hai să facem o schimbare. Pe curând și îți mulțumesc că ai urmărit.